Bine v-am găsit la un videoclip. În acest videoclip o să vă arăt cum am făcut casa după off-camera și am stat să caut material o grămadă. Puteți să vedeți aici că am început să fac o chestie care am văzut pe TikTok, pe YouTube. Am căutat un model de casă ca să nu fac o casă pătrată. Bine, nu cred că o facem pătrată, dar nu mai contează asta. Contează să fie o casă mișto, ca să vă placă și vouă și mie. Caut de 10 miliarde de ori. Important. Această chestie. Cine nu a înțeles, aici mi s-a spart toporul și eram foarte nervos deoarece nu mai aveam trebuia să fac topoare, că eu așa trebuie să fac mereu ca să stric mereu ziua. Astea au cele mai ciudate tutoriale și la final nici măcar nu mi-a plăcut cum arăta, adică cum era interiorul. O să vedeți voi. O să fie așa, nu? Da. Blocurile mele. Nu. Același lucru care am făcut și acolo. Dacă mergem în partea aceasta, o să trebuiască să mergem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bloace în partea aceasta și în aceasta. E 7. Ce, mă? 7? Hai să... Eu merg, nu. Cred că o să fac casa în cealaltă parte. I think. 7 blocuri. Cred că o să fac în cealaltă parte. Și uite și împrins și astea la perfecție. Stați o leac. Nu, cum trebuie să fie așa de mică casă? Da, văd că... De fapt, am crezut că am prost. Deci 7 blocuri. Și pe alea trebuie să scot. Pot să-mi iau și din celantele 100. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Iar apoi o să... Deci 7, nu? Aici se bloace câte? Să mergem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bloace în partea aceasta și în aceasta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Good. În jos. Pun aici bloc. Apoi o să le unim între ele. În partea aceasta unde... A, deci nu în jos. Doar le unesc. Bun, sorry, bro. Și poate chiar au caz de 3. Și o să le unesc între ele. Și acum trebuie să mă duc să le fac pe toate așa. Pe dicin. Casa frumos. Frate. Aici o să învățăm să numărăm cu Robert. Una, două, spargem. Și cu una, două, cu încă una, două. Și acum trebuie să le fac pe toate. Aici învățăm să numărăm cu Robert. 1, 2, 1, 2, că de la 3 nu mai știam. Ai, viața e dură și nu ne învață să numărăm de la 3 în sus.
M-a pus, Doamne, la casă modernă. Bun, și toate trebuie să le decojesc. Ura! De gen. O să mergem în partea în care am pus pilărele și o să mergem cu 3 lere de spruce planks pe partea aceasta. Și o să umplem Merge și normale. acest pătrat pe care am pus cobblestone-ul, ca să zic, adică pe care trebuie să fie casa. Și o să punem... Wow! Păi și ce fac cu ăsta? Dumneata... Stai să pun astea în partea asta. O să am o mică mutare de făcut. Și nu vreau să am mai multe materiale decât trebuie. Și nu se poate staca. Ăsta e de la casă, deci. Okay. Opa, trebuie să mă căcați că... Să făcut seara, băi. Haideți, vă rog frumos să nu băgăm de seama că eu am pus și pickaxe-ul, chiar dacă nu se stachează. În mintea mea staca. Mai contează asta? Nu mai contează, pentru că eu știu foarte bine să joc acest joc Minecraft. Puteți să vedeți că am terminat partea din față. Am început să spar să fac podeaua, deoarece așa ziceam tutorial, pentru că această casă este luată după un tutorial. Nu băgați în seamă că acel zgomot, dacă se aude. În fine, aici am încercat să fac o ușă, pentru că, da, nu mai zic că am stat o grămadă de timp să-i găsesc sprausul și eu, inteligent, nu am luat niciun sapling, niciunul, le-am aruncat pe drum. Și iar o să stau să mă duc o grămadă ca să găsesc niște căcaturi de lemn. Sau cred că e și eu care mă duc acolo, e parte rău. Voi de o să mai găsesc 100%. Aici era după tutorial să pun de astea. Am zis de ce și nu glazuri. Am zis că fac ca la cel mai mare urțenie, am crezut că fac aici. Puteți să vedeți, adică o să vă dați seama, nici măcar nu am băgat seama că e seară. De pe acum am văzut mult repede că am grăbit. Am luat un LED care nu prea mă ajută, dar merge. Nu știu dacă pe aici aveam eu pe cineva, dar nu pot să vă dau hint. Nu. Mult mai târziu. Și cred că e tot, parcă era în videoclipul ăsta, nu mai știu. Cred că l-am luat în off-camera următoare care am stat. Puteți să vedeți că aici puneam geamuri și după trebuia să ies și mă gândeam să spar geamul, am zis nu, la asta cât am stat eu să găsesc sandul și încă o chestie proastă. La mine am uitat să iau mai mult sand. Acum mă grăbeam. Uitați să fac videoclipul. Uitați și voi cum arată deja casa aceasta frumoasă. Începe să prindă contur casa. M-am dus repede, bine,
apoi că îmi trebuie și altceva, că de ce nu, m-am dus, mi-am luat ultimele mele 2 bucăți de iron și mi-am făcut un de ăsta ca să fac frunze, că îmi ceream frunze pentru model, frunze. Bine că mai trebuie și pentru altceva, dar trebuie totuși frunze. Trebuie frunzele. Frunze, că de ce nu pun frunze? Încercam să-mi așez ăsta, iar am stricat tot ăla. Totuși, nu pot abține să zic frunze. Am dat tot ăsta pentru niște frunze. Frumos, nu? Ia uitați, am pus pe lângă, că de ce nu? Oricum avem mai multe. Am spart asta ca să arate frumos, că trebuie să arate frumos. Cum să arate așa urât? L-am lăsat acolo, m-am dus și eu la dirt-ul și am pus și dirt. Frumos. Eu în loc să fac construcția asta, termin mai repede ca să pun videoclip, eu uitați ce făceam. Am spart astea și aici am făcut așa. Mi-am pus water bucket-ul, l-am pus pe lângă, că de ce nu, și după l-am pus acolo. Bine, l-am luat și m-am dat seama că mai bine fac apă infinită, că după ea stau să caut, dar cred că mai bine îl puneam, că știam și de, acum știu și de ce am apă și e bine, cred că, dar nu mai am nevoie de ea. Dar în caz de orice, e bine de știu de apa aia. Am început. Dacă mai este acolo, sau cred că ar trebui să fie. Nu ar avea de ce să nu fie. Și când intră la videoclip, o să aveți o surpriză mare, pentru că nu știu ca și eu chemaru și știu ce pot să fac. Atât la videoclip o să fie mai cu... Uitați aici, casa frumoasă, nu vreau să vă dau spoilere în atâtea videoclip, deci o să vă zic doar că este mai adventure, adică o să ne plimbăm mult. Puteți să vedeți aici că puneam lumină cu astea care și astea mi-au mâncat tot iron-ul. Deci eu am avut 14 bucăți sau cât am avut de 14-13, nu mai știu, de astea și le-am dat pentru toate pentru căcaturile astea mici. Părere? M-am dus iar să mă culc. A 3-a oară sau a 4-a, nu știu. Deci, și nu vroiam neam să-mi iau patul. Deci aici o chestie care o am eu. Dacă mi-am pus un pat, acolo las. Și o să vedeți și o să se asume și în acest. Înăuntru am spart acestea să-mi pun să-mi pun 2 furnace-uri și un crafting table. De ce nu? Și aici am spart și am pus un lantern. După puteți să vedeți că am spart și aici, am pus și ăsta și m-am urcat sus cu lederle pe care le aveam. Uitați, aici o să fie camera de sus, mă uitam să văd ce exemple poate să-mi dea. Am spart acestea 3 și am pus barrel-uri pe care nu le-am folosit până acum, dar poate să le folosesc în viitor. Cine știe? Și uitați aici frumos, mă uitam la alte tutoriale, eu am uitat de barrel-ul ăstea și am făcut și altceva, o să vedeți în următorul episod. Am făcut off-camera că era plictisitor, credeți-mă. M-am dus și am căutat oi. O oaie am găsit și am zis, nu omor. M-am dus, m-am luat ăsta și am zis, dăm 3 altfel de omor. Și dat una și încă 2. Una cu 2, 3. A avut plan. M-am dus și am căutat să iau ceva frumos. Am făcut acolo un model, am încercat modele. Ce puteam eu să fac pe aici? Cred că o să mă duc după oi departe. Am greșit ușa, că de ce nu? Dacă nu greșesc ușa, nu sunt jucător. Uite-te. Dă-mi te rog frumos 2. Ce pământ. Bun, bravo. Ești fată cu minte. Am dat cel mai mare fail al meu posibil în viața asta. Ia stai să-mi fac și eu
my friend. Nu cu. Come on. Că tu te vă aici. Kiki. Kiki. Mă, Kiki. Mă, când mai văd. Kiki. Kiki. Sper să nu mori. Sper că nu mori în casa asta de 2 PM. Mă rog pentru cine Kiki. Puteți vedea că mi-am făcut animal de companie. Nu este un câine sau o pisică, este Kiki. Este pasărea noastră din videoclipuri, care sper că o să fie departe. O să vreau să-i dau și name tag. Este o pasăre foarte frumoasă. Aici îmi făceam modele, dar asta nu mai contează. Eu sunt fericit că avem un animal pe nume Kiki. Puteți să mai vedeți că aveam și o lamă, dar aia nu se pune ca animal, că e mai mult forțată să stea acolo. Dar nu mai contează asta. Eu așa de la videoclip l-am făcut doar pentru casă. De la videoclip am făcut pentru casă. Am găsit și pe Kiki. Nu știu cum să-l văd aia acolo. Cam asta a fost și cu acest videoclip despre casă. Sper că vă place casa. O să mai lucrez eu puțin la ea off camera. Aici am mai vrut să fac un model, am vrut să fac nu știu ce. Nu mă întrebați că nu știu. Am văzut că nu așa se face. M-am dus și mi-am pus alb. Am încercat să mai fac eu aici niște modele ca să arate casa mișto. Cam acesta a fost videoclipul. Nu uitați de like. Pa, pa!